că cei care mint în viața de toate zilele, mint și în viața de zi cu zi. Dragostea bărbaților e ca un foc de paie. De unde știi tu chestia asta? Adică ce, mă consideri incultă? N-am vrut să spun asta, dar... Filmele, iubito, eu te iubesc. Eu! Nu ăla din film. Poate că acum mă iubești într-adevăr, dar mâine? Mâine cine știe? Dar ce e mâine? Miercuri. Iubit, îți promit că dragostea mea nu se va liniști niciodată. Va fi mereu ca un fluviu tumultuos. Și unde o să se verse? Cine? Fluviu. Nu o să se verse. Păi dar nu se poate, am învățat la geografie că orice... Dar să lăsăm geografia, iubito! Dragostea mea este ca un fluviu tumultuos care nu se varsă niciunde. Și atunci, cum ar trebui să te iubesc? Cum te iubesc și eu? Și tu cum mă iubești? Sincer. Păi și eu te iubesc sincer. Păi și atunci de ce vrei să mă amețești cu jurăminte, cu lacuri, cu fluvii, cu patimi? Păi cum de ce? Cum de ce? Ce? De prost! Tu ai zis ceva? Nu, n-am spus nimic. Dar cineva a spus ceva. Îți jur că acel cineva nu sunt eu. Adică... eu! Nu se poate. Nu. Statuile nu vorbesc. Prejudecăți. Dar chiar cine? Dolfis? Dar nu se poate, dumneavoastră ați scris mii de pagini despre dragoste. Nimic din ceea ce am scris nu este adevărat. Te rog să te trezești. Nu dormi. Poate că soția ta vrea să discute cu tine o problemă fundamentală. Problemele fundamentale nu se discută așa culcate. Culcații. Culcații? Da. Culcații cine? Toți oamenii sunt culcați la ora asta. Tu mă mai... Zi mai repede un pic, o să mai și dormi. Tu mă mai iubești pe mine? Ce ți-a venit? Dragostea ta înflăcărată s-a stins ca o lumânare bătută de vânt. Că ce? S-a rupt raja, s-a destrămat ca o pânză de păianjen. Hai, draga mea, că și pijamaua s-a rupt. Păi cum? Mă iubești la fel ca înainte sau așa, mai puțin? N-ai nimic să-ți reproșezi? La ora asta... Ai! Ar trebui să suferi! Păi sufăr, tu n-ai idee cât sufăr. Când te gândești la trecut, sper. Nu, Da, când? când mă gândesc la somn. Te isprăvești odată cu somnul ăsta, este inadmisibil. Doamne Dumnezeu, ce-o zi, Doamne, e inadmisibil să-mi fie somn. Da! Când avem o discuție importantă de discutat, da! Bine, domnule, bine. Gata, nu mai mi-e somn. Îmi spuneai, te iubesc până la suferință. Pentru că tu sufereai. Păi sufăr și acum, tu n-ai idee cât sufăr. Că nu dormi. Nu, că ne irosim în discuții de-astea inutile la ora asta. Inutile.